Deschiderea primului episod din Team Fortress 2. Primul episod din noastră cu Team Fortress. Pentru început voi face payload. Dacă nu știți ce este game-ul ăsta, este să echipa Blue trebuie să că la echipare în bază ceva mini-tren sau nu știu sigur. Și dacă nu ajung cu ăla acolo până ce se termină timpul, pierd Blue și câștigă rank, și dacă ajung înainte să se termine timpul, au câștigat Blue. Deci nu, e greu, mai ales mapa asta, eu zic că e cea mai ușoară pe mine, e preferata mea. Mie îmi place chiar foarte mult, că e greu să joci pe ea. Practic, pe română ar fi încărcătura. Asta să de sus, adică, n-am dat în ce din Minecraft, n-am dat în ce din asta, din OBS. Nu, finesc OBS-ul și... Ok. De-astea doar puțin încă. Am băgat pe română deja, în fine. Apply. Ok. Deci să mergem acolo. Opa. Nu. Ăla nu cum e în spy. Cât de inginerul ăla lor. Hai că, nu. Venim aici. Ne punem pe crouch. Ne după cutii. Și așteptăm. Haide. Hopa. Nu am văzut sincer pe scaupul ăla. Oh, spy. What? Hopa. S-a deghizat în pyro, în ăla cu mască și nu acum probabil nu sunt invizibil, dar ce știu. Haide, du-te. Și echipa Red poate să împingă cartul de la Blue înapoi. Mai aproape 2 minute mai ies din meciul ăsta. Hai pe bun. De moment. Hai că nu fac și unul. Totuși. Items. Backpack. Am ceva iteme duplicate. De exemplu asta, da, l-am duplicat. Stai, o să văd ce fac cu el. Îl scot la licitație și fac bani. Știu că mulți ziceți că nu ai cum să ajungi să licitații, dar practic se poate.
Ne-am distrus din Spencer, nu Sentinela. Ok, hai că ne facem Pyro. Să scout? Pyro. Hai, Pyro. Asta și asta. Hai, de capul meu pierdem. Gata, am pierdut, gata. Mai erau încă 4 secunde, putem să câștigăm în alea. Numai că, na, acum au ajuns mai repede și, na. Ok, nu mai am arăt de data asta. No. Hai că de aici putem să împușcăm cu din astea. De obicei inginerii se duc în spate acolo și construiesc tot felul de santinele și din astea. Nu pot să tragi de aici. Da. Dacă nu ești la Abdul, ți arată acolo albastru și când ești la roșu, ți arată roșu. Hai. Deștept să înceapă. 3, 2, 1. Ai de capul meu. Druzby. Maian, punctul 2 și Druzby. Hai, i-a dat viața în încolo. De data asta să facem ceva folositor. Încă heavy n-ar fi folositor, numai că nu-mi place să joc cu heavy. O să joc cu spate. Să vedem ce ne deghizăm. Ne deghizăm într-un pyro. Ok. Dacă nu știți care e invizibilitatea este The Cloak and Dagger. Deci dacă stați pe loc se regenerează și dacă vă mișcați scade. Ok, cred că m-aș face un sniper sau ceva. Hai. La spate. Cum așa schimba tactica, unul sus, unul jos. Da, nu văd deja, ne schimbăm și noi tactica. Hai, și mă deghiză când îmi pare nimic. Ok. De data asta nu ne deghizăm. Stați. Medic. Ăsta de la Spy pistolul nașpa că dă câte un glonț încarcă, dă câte un glonț încarcă, sau, na, se oprește. Diferă de la pistol la pistol. Acum noi am revolver și de ambasador. Cuțitul... Am și cuțit de eternal reward, numai că, na, trebuie să omăr pe cineva ca să te deghizezi. Și na, asta e cam nașpa. Deci nu fac de data asta un sniper. Mai repede. Ok, Jahman. Asta era din aur. Ok, bine că văd și aici o sentinel, pentru că dacă o să vină, de exemplu...
Să nu e un spy. Sunt. Ok, sunt încărcat. O să mă duc repede. Ok, aici ești cam în siguranță de obicei. Acum... Cred că mai puțin și se încarcă de tot. Tot sniper ne facem, dar ăsta e cumva singur sniper. Cred că e singur sniper din echipă, Jahman. Hopa, hai că-l prindem. Îl prindem pe Pyro, îl prindem. Opa. Nu l-am mai prins, dar în fine. Ah! Nu l-am văzut. N-am fost atent de fapt că eu mă uitam după scout. Ce să pușc. Hai că de data asta o să-mi fac sniper. Dar ne schimbăm arma. Sniper, asta. Ok, hai. Stați un pic. Așa. O să-mi schimb el când mă respawnez. Ok, o să trebuie să stau un pic mai la distanță, că na, suntem sniper și spy și celelalte clase. E cam o problemă. Opa, opa, opa! Minigunul am observat că nu prea scade mult. Mai dacă dă în aceeași țintă de sute de ori. Nu este normal ăla. Ok. Viața repede. Nu este să nu viață. Ce mă? Mi-a părut că am fost lovit de la spate. Opa! Un sniper. Bă, scade cam puțin viața. A wild teddy bear. Ok, hai ne facem mai de clasă. Launcher mix. Oh, hai. Nu cu asta. Da. Vedeți, avem ceva ca paternat, nu știu sigur de ce. Cred că e de robot heavy. Da, o să vedem imediat că nu știu. Vindem cu nimic, că nu muniție avem nevoie. Ok. Din prima. Adică, n-am oferit din prima rachetă. Nu mai.
Medic. Da, ce medic folositor avem și noi în echipă. Pierdem. Gata. Da, mai sunt și prelungiri. Cred că mai sunt prelungiri. Nu mai sunt prelungiri. Da, e ciudat. Cum mă fac la red, mereu pierd. Și mereu cum mă fac la blue, adică dacă mă fac la blue și la red și pierd, următoarea rundă, dacă mă duc la blue, iarăși pierd. Deci e cam ciudată chestia. Hai mă fac de data asta. Mă fac... De moment, mă scrieți de ce. Uitați de ce m-am făcut acum demo. Păi, știți că sunt ăștia aici la început. Deci, eu pun pe aici bombele picioase. Dar să nu fac majoritatea armelor. Prea devreme. Au căzut șoca. De data asta sper că o să câștigăm. Ce? Credeam că-s la blue. Bă, tot îmi culc acum că n-am bază la blue, bază la red. Wow. Deci, îs la red, dar trebuie să-mi pun altă armă. Adică, nu fac altă clasă. De data asta o să-mi fac heavy. Că totuși n-avem niciun heavy în echipă și ne cam trebuie, nu? Nu cred că mi-s minigun nu dă mai mult damage decât Tomislav, că na. Și mai ales Tomislavul dă doar într-o singură țintă. Și odată și mai ales în minigun poți să dea mai multe ținte odată. Asta e un avantaj. Hai că mă pricep și ca heavy, sper că. Hai mă, medic. Oh, mama, ce spy. Mai de mult spy era cea mai jucată clasă. Dar acum nu prea mai e. Totuși. Nu, cine știe. Asta nu e de-a meu. Se tot duce pe la spate. Asta.
mai mult dacă sunteți heavy și vedeți adică vă bateți cu un heavy care are un medic alături, dați un medic, nu un heavy, că degeaba dați un heavy. Sincer. Bă, tot același spate. Ah, nu s-a strat el. Mine Alex Crafter. Totuși. Nu punem asta. What? Ah, apare că eu acolo, lol. Înseamnă că sunt deghizat un spy în mine. Un cuțit de spy. Aici vezi. Opa, spy. Asta e. Ah, șunca. Asta spre ce, mă? Ok, eu sincer nu prea mă pricep, așa că o să-mi fac de data asta inginer, că totuși nu m-am făcut de foarte mult timp. Ah, Firaș, spy. Să mai întâi un dispenser. Da, repede. Opa. Haide. Opa. Cine? Ah, paro. Hai să fac repede un cu sentinela. Am 230 fie. Hai, dăm fie repede. Că nu se numește de la imediat. Știu să-mi fac până atunci. Sentinela. Și că dacă decuciu că nu sentinela, din ce se construiește, se face mai rapid. Hai, mă, dăm repede fier. Ok, hai. Hai, repede. O să-mi ajung fierul ăsta imediat. Gata, mă. Sentinel nivel 3. Cred că nu mai poți perfecționa sentinela. No. Entrance. Repede. Spune ce repede. Scout. De asta nu prea bine să pleci. De lângă astea. Poți și spionii poți să treacă în asta. Să ne ia. Ok, haide. Ok, hai. Am luat bombe. Un pyro. Hai, fă-i ce luăm.
Ausstellungsstücke verzichten. Okay. Кому-то шкодить, все, давно пока не даст лайк, он еще и subscribe, да, не родим, что это второй. Папа.